Salutare la toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod din Knowles Brawl. De data asta mi-am dat sunetul încet să nu vă mai sparg urechile. Și stau și în casă și o să iau o pauză de YouTube. Sau poate nu iau. Cine știe, că am niște treabă. Bun, și astăzi o să ne jucăm cu brawlerul Mortis. Să vă arăt la cei care nu au skin-ul ăsta. Bun, acum să aștept și eu să intru în meci. Mâine o să mă duc la ziua unui neam. Dacă vreți, scrieți la mulți ani în comentarii acelui neam ca să fie fericit. Bun, m-a băgat în meci, o să joc un meci cu Mortis și un meci cu Leon. Și cam acesta o să fie episodul, că n-am chef să stau o oră să-l bag pe YouTube. Bun, mamă. Stați, oameni buni, că e... Am întors. Vrei să te poți frumos acolo la nașul? Fac clip pe canal. Ce? Fac clip pe canal. Bun, oameni buni, și cred că nu o să fac nimic. Și cred că videoclipul ăsta va dura vreo 10-20 de minute. Mamă! Da! Victimă, oameni buni. Așa. Și dacă nu dați like, o să apară un episod pe YouTube în care îmi dau foc câinelui. Așa că dați un like și un subscribe ca să fie binișor. Bine, hai că am glumit. Nu se fac nimic la cățelușul meu. Din Minecraft mă refer. Că o să încep și o serie cu Minecraft. Și da. Mama, ați văzut, oameni buni, cum am jucat acolo? Asta înseamnă player pro. Mama. Bum. Asta a fost și meciul cu Mortis, se pare. Îmi pare rău dacă am pierdut. Dar asta e, oameni buni. Cred că o să mai fac și mâine un episod, așa, de Minecraft, chill dimineața pe la 12. Așa că să fiți online, că eu deocamdată sunt decât un copil. Și nu mă trezesc de vreme ca alți youtuberi. Și scuzați-mă dacă mă mai încurc, dar sunt nou pe YouTube. Și să văd dacă mă bagă. Dacă nu mă bagă, fac un meci din ăla cu boss și cred că cam ăsta o să fie episodul. Și să vă abonați, să nu uitați de asta și să dați și un like la acest videoclip. Și o să mă apuc de mai multe jocuri, adică ăsta e Knowles Brawl, adică decât o serie care o să continue la infinit. Vreau să fac vreo 30 ceva de episoade. Și în ultimul episod o să fie un live de vreo oră sau chiar mai mult. O să înregistrez fix atunci un live. Deci, dacă vreți, puteți să veniți în live-ul ăla. Sau cred că până la 1000 de abonați nu pot să fac live. În fine, dacă strângem 1000 de abonați până la episodul 30. Că dacă nu strângem, n-am ce să fac, dar seria o să se termine cu un episod mic. Deci, dacă ne facem 1000 de abonați, o să-mi arăt fața. Și un prieten de-al meu a zis că pe la 2000-3000 de abonați. Un prieten care sigur sunteți abonați, unii dintre voi la el. Și poate să fac și cu Rafael episoade cu alți youtuberi. Sper să accepte. Să văd că e cam grea viața de youtuber. Aoleu! Mamă, mi-a dat gol. Dacă pierdem meciul ăsta e. M-a bătut. Dar nu prea sunt eu mare fan Mortis sau Leon, decât îmi place să mă joc cu Leon. Și cu Mortis uneori.
Stai așa, 3 legendare în echipă? Da, 3 legendare. Wow, oameni buni! Se pare că la oamenii ăștia le place legendarele. Și apropo, ăsta e un server privat de Brawl Stars. Please, no hate. Ceva. Și nu o să fac niciodată clickbait. Hai că sunt un youtuber din ăla bun. O să fac o serie de Nuz Brawl, după aia fac una de Minecraft. Fac și una de Brawl Stars, dacă văd că se strâng multe like-uri la episodul ăsta, o să fac și una de Brawl Stars. Și cred că o să mai continue episodul. Mama, cât m-a scăzut ceva. Bine, știu cum m-a scăzut și eu. Cred că o să le iau pe Surge. Sper să mă bage la boss fight. Cred că o să mai dau meciul ăsta cu Surge și cam atât. Și nu o să copiez nimica de la YouTube, dar o să mă mai și eu la niște serii să le fac. Că n-am idei, deci n-am idei, efectiv, oameni buni. Știu că nimeni nu face serie cu Nuz Brawl și că ideea e doar a mea. Cred că nu face nimeni. Cei care fac serie cu Nuz Brawl, no hate, please. Pentru că nu știu dacă faceți sau nu. Bun, episodul cred că nu o să mai dureze mult pentru că am și eu niște treabă. O să ies afară și nu pot eu să fac atunci episod pe canal. Și da. O să mai dau meciul ăsta la showdown și atâta, oameni buni. O bat pe asta. Eu vreau să ne dau pe toate 3. Bun. Îl spar și pe ăsta. Cred că o să mă joc și pe trai cu Surge. Așa o chemara un pic, pentru că, da, nu o să mai dureze mult episodul. Îmi pare rău, oameni buni, dar am niște treabă, cum v-am zis, oameni buni. Surge, bum, și... Mă omoară. Bun, acum am speed 4 și... Dar mai vreau să vă dau pe un hit la 1. Mamă, dau câte 4. Aole... Nu, mă omoară, oameni buni, mă omoară. Mort! Bine! Și cam acesta a fost episodul. Să dați un like, un share și un subscribe și un comentariu dacă vreți. Pa!